Avem de mers până la metrou, tot aeroportul pe jos. Deci am urcat deja o dată și mai avem de 5-6 ori de urcat. A treia, a patra, 4-5 ori ce puțin. Vă recomandăm să fiți foarte atenți la bagaje, la buzunare, la absolut tot, pentru că este plin. Încă n-am ajuns în zona turistică, dar este plin. S-a ținut un dubios după noi un pic. Vezi coada de acolo? Acum înțeleg de ce a durat sute de ani. Dar sunt efectiv șocat de jocul ăsta de lumini. În spatele nostru e Șoseaua aici un perete. și ne uităm la Se uită la perete. banca de preziei. Și te bucuri Nu ne mișcăm noi. Se mișcă pământul cu noi. Și acum ajungem pe una dintre cele mai faimoase străzi care este în Rambla. construcții. Poate nu e așa toată strada, pentru că noi Toată o să fim strada e. mai încolo. Toată strada e. Zic eu îi spun că vreau română pe audio, că își face, du-te mă că nu e limba noastră aici, nu o să ne dea ăștia pe română și când ajungem ce să vedeți, aveau română. Uite, i-a dat un ban. Au scăpat ieftin, cred că i-a dat 1 euro sau de, au scăpat ieftin. Bună, dragilor! Tocmai am ajuns în Barcelona. Yay! Ne era dor de Spania, n-am mai fost de 2 ani aici. Ne-am lăsat și noi lucrușoarele la hotel. O să vă arătăm câteva videoclipuri pe ecran cu drumul nostru până aici, semi-primejdios. Avem de mers până la metrou, tot aeroportul pe jos, probabil, 20 de minute. Acum nu o să ne fie frică să ținem în sus telefonul, dar când o să ajungem în centru o să fie jale. Nu ne-am luat nici lavalierele de frică că vom atrage atenția. Deci am văzut e jale pe aici. Vom vedea și noi zilele astea, cum va fi. Deci mai avem de mers culoarul ăsta. Am plecat din capătul celălalt al aeroportului și acum mergem pe un pasaj foarte înalt ca să ajungem și noi în sfârșit la metrou. Și uitați, deja am văzut primul steag al Cataloniei. Hai să vedem câte mai vedem în această țară, că e un fel de Sicilia, V2. La aceste aparate vă luați biletele. Vă recomand să vă luați o la Barcelona. Puteți și online, dar am înțeles că se mai dau și țepe, sau direct de aici de la aparate. Ne-am luat abonament de 48 de ore, 2 zile. 18 euro sau 19 euro de persoană. Cam multicel, dar asta e, măcar avem totul inclus, inclusiv aeroportul. Haideți să vedeți cât avem de urcat. Deci am urcat deja o dată și mai avem de 5-6 ori de urcat. A treia, a patra, 4-5 ori ce puțin. Cel puțin. E o imensitate. Am văzut asta pe videoclipuri și nu mi-a venit să cred. Urcăm în continuu, până ne plictisim. Să ajungem la E5, ia uitați. Opa! Și tot mai urcă. Rămân fără memorie dacă filmez tot. Am uitat să vă menționez că pentru aeroport biletul costă 7 euro și este separat față de călătoriile uzuale, care sunt 3 euro, cred că mai sus, nu? Și trebuie să luați călătorie separată de 7 euro. Sau vă luați abonamentele pe 2, 3, 4, 5 zile și aveți inclus această taxă de aeroport. O grămadă dubioși. Efectiv. Să știi că e bine cu camera, că poți să-i vezi în spate dacă faci ceva. Dar nu tot timpul. Da, deci să aveți grijă pentru că la aeroport este o călătorie specială, 7 euro aproape călătoria. Și să nu uitați, pentru că dacă este vreun control, vă recomandăm să fiți foarte atenți la bagaje, la buzunare, la absolut tot, pentru că este plin. Încă n-am ajuns în zona turistică, dar este plin, s-a ținut un dubios după noi un pic. Și când se întâmplă o chestie de genul, opriți-vă undeva unde este multă lume, aglomerație sau camere sau ceva, opriți-vă și lăsați-l să o ia înainte. Pentru că efectiv ne urmărea, era ciudat. Era dubios. Măream noi pasul, mărea și el, micșoram noi pasul, micșora și el. Așa că ne-am oprit, ne-am făcut că ne orientăm și a plecat. Asta vă recomandăm și vă să faceți. Vă prefaceți că vă orientați după undeva și vă opriți și lăsați. Am prins și noi o mică porțiune cu soare, pentru că sunt în jur de 15 grade astăzi.
Dar se simt ca 10, pentru că bate vântul și este răcoare. Mai puțin. Mai puțin? Superb. Am mers cu metrou de la aeroport 12 stații, după 7 stații cu altă linie, după cu altă linie încă 8 stații, ca să ajungem și noi la cazare. Să ne lăsăm doar bagajele, pentru că au spus că avem unde să le lăsăm, dacă nu e camera gata. Și mă aștept să nu fie gata, pentru că e de-abia 11. Am ajuns foarte devreme. Da, nici 11 nu e. Și să mergem să mâncăm niște tacos și nachos. Mâncăm mexican în Spania aici, frumos. Și după mergem la Sagrada Familia. La Sagrada. Și ne-am lăsat și noi bagajele. E foarte frumos aici. Da, și ne-a lăsat și la duș și la întors să ne lăsăm bagajele, ceea ce e super. Le-am ascuns și noi frumos și plecăm în aventură. Ura! Iar acum noi voiam să mergem să mâncăm niște tacos. Din păcate, iar nu ne-am uitat la ora la care deschid restaurantele. De-abia după ora 1 deschid restaurantele. Așa Astea că, cu tacos în principiu. cam majoritatea deschid târziu. Așa că o să mergem la renumitul McDonald's cu care v-am obișnuit în fiecare episod aproape, unde o să mâncăm Le și încercăm acum. pe toate. Da. Și după mergem la Sagrada Familia, pentru că am reușit să prindem bilete online. Vezi coada de acolo? Nu? Avem timp? Avem timp să intrăm? Mă, e spectaculoasă, nu zic, nu? Chiar e superbă biserica. Opera lui Gaudi. De acum aproape 200 de ani, dacă nu mă înșel, a început construcția ei și a fost realizată de mai mulți arhitecți, adică și-au pus mai mulți arhitecți amprenta asupra bisericii, dar în sfârșit avem ocazia să o vizităm. Dar mai întâi mergem la prietenul nostru să mâncăm, că ne este foame. Am ajuns la Mac. Yes! A 1110.000 oară când ajungem aici. Și cât credeți că am plătit pentru astea? Vă lăsăm să ghiciți. Puneți pauză și scrieți în comentarii cât credeți că am plătit pentru aceste produse. Unde scriem totalul? Aici. 10,6 euro. Toate produsele astea. Ieftin. Câțiva euro, cât 2 euro, 1 euro, 2 euro, înghețat. Da, dacă mai puneam 2 euro în plus, ne dădea și înghețată McFlurry cu Oreo. Deci în cazul în care rămâneți fără baterie la telefon, puteți să-l încărcați direct de pe masă. Sagrada Familia arată ca un castel de nisip uriaș care prinde viață. Construcția a început în 1882 și este departe de a fi gata, iar finanțarea ei vine doar din donații și biletele cumpărate de către oameni. Gaudi a gândit clădirea ca pe o Biblie vizuală, astfel încât fiecare fațadă să spună un capitol diferit din viața lui Isus. Astfel, bazilica are 3 fațete principale și haideți să vi le prezentăm pe toate. Fațada nașterii este cea mai veche și singura la care Gaudi a lucrat direct, plină de sculpturi extrem de bogate, deoarece descriu nașterea și viața timpurie a lui Isus. Fațada Pasiunii este mult mai simplă, mai dură și oferă atmosferă mai apăsătoare. Diferența față de prima este făcută intenționat. Aceasta ilustrează suferința și crucificarea lui Isus. Fațada Gloriei, pe care noi nu am văzut-o, dar oricum se află în construcții, dar vă vine să credeți sau nu, va fi intrarea principală a bazilicii, reprezentând fericirea și gloria eternă a lui Hristos și va avea scene ale înălțării lui Isus la cer. Gaudi a gândit-o ca pe cea mai grandioasă dintre toate, motiv pentru care lucrările durează atât de mult. Ce este interesant e faptul că Gaudi știa că nu va apuca finalul construcției, dar a spus ceva genial: clientul meu nu se grăbește, referindu-se la Dumnezeu. Imediat cum am pășit în interior, am rămas total surprinși. O să vedeți reacțiile live ale lui Aurel pe video. În principiu, Gaudi s-a inspirat din natură. A vrut să recreeze o pădure din piatră. După cum puteți vedea, coloanele se ramifică exact ca niște copaci, iar lumina colorată de la vitralii, pe care o să o vedeți în curând, transformă totul într-un adevărat spectacol. La finalizarea ei, toată biserica va fi mereu luminată și nu va mai exista niciun colț întunecat în aceasta.
Priviți cum bate lumina în vitralii, este spectaculos. Acum să o găsesc și pe Roxy, că nu știu pe unde este, am găsit-o. Deci era un curent afară. Acum înțeleg de ce a durat sute de ani construcția. Uitați-o aici și pe Roxy și face și poze. Bine, e mult mai spectaculoasă pe din afară, dar și în interior. Uitați ce detalii! Wow. Jocul ăsta de lumini este senzațional. Deci îmi place la nebunie. Doar priviți. Nu este prea multă lumină înăuntru, dar uitați cum bate lumina în vitralii, de sunt înnebunit după ele. Cred că vă arăt toată biserica. Nu, chiar este foarte frumos în interior și nu rămân chiar atât de ușor surprins, după cum mă știți. Încă mai au de lucru. Și pe exterior și pe interior mai au un pic de șantier. Dar este o imensitate, nu pot să o descriu în cuvinte. Totul este desprins. Sub bazilică găsiți și o criptă, care a fost construită înaintea bisericii și era locul unde se țineau anterior slujbele. Tot aici găsiți locul unde a fost înmormântat Antoni Gaudi, însă nu este mereu deschis pentru turiști. Trebuie să vă arăt neapărat ceva. Priviți cum se văd luminile, cum se reflectă pe fiecare zi, deci este o operă, deci chiar sunt foarte surprins. Doamne, și am văzut mai devreme și mormântul lui Gaudi, cripta, din păcate nu avem acces, dar sunt efectiv șocat de jocul ăsta de lumini pe care l-a gândit, detaliile pe care le-a gândit, efectiv rămâi șocat. Dacă vreți să intrați în biserică, vă recomand să vă rezervați cât mai devreme biletele, pentru că se epuizează foarte rapid și e de înțeles. De-abia deschisă biserica, operă, mare operă de artă, nu doar operă de artă. Și ieșirea din biserică este spectaculoasă, toată biserica, o recomandăm cu drag. Parcă în jur de 20 ceva de euro a fost biletul de intrare, dar merită să o vizitați dacă veniți în Barcelona. Deci dacă așa trebuie să arate când mi-am pozat din dreapta, mai iau o grămadă de lucru. Și acum vă arătăm o operă originală de-a lui Gaudi, expusă prin 1900, la începutul anilor 1900, la Gala din Paris. Este aproape întreagă. Mai găsim pe aici vreo schiță de-a lui Gaudi, oare? N-a lăsat nimic, niciun semn, niciun indiciu. Și acestea sunt turnurile pe care le are sau le va avea biserica în final. Aici puteți vedea opera lui Gaudi, cum și-a dat seama să construiască această biserică. Deci, practic, ce vedeți aici este biserica întoarsă
Deci trebuie să întoarceți videoclipul ca să o vedeți. A făcut toată această structură pentru a vedea cum va arăta biserica. Ne-am luat tacos. Tacos. Am vrut la pachet că n-am vrut să așteptăm foarte mult, pentru că dacă stăteam la masă așteptam o grămadă și am cerut la pachet, am dat 1 euro în plus. Un taco costă 1 euro și uitați ce am primit. Mamă, deci nici măcar cât mâna nu e, nu pot să cred. Băi, la 1 euro, Stai așa, la stai. 1 euro nu ai Mă pretenții. scuzați. Mâna mea aia. La 1 euro nu ai pretenții, dar arată bine. Adică pentru o gustare, oricum suntem plini. Da, e un fel de gustare, adică E o nu să gustare, te saturi, exact. e să guși doar. A, și acelea e ananas, apropo. Mi-am luat cu ananas și cu carne. Cum e ananasul? What the fuck, deci are un gust foarte ciudat. Eu trebuie să mi-l culeg pentru că era să mi-l zboare vântul. Atât de tare a bătut. Stai așa. Să-mi păstrez și mie o guriță. Mamă, iar poate scapă. Ai grijă. Interesant ananasul, a? E carne cu ceapă, puțin sos și ananas. Mă, dar lipia e bună. Are gust ciudat. Are gust ciudat, e din porumb. Are gust ciudat. Asta e. Ales carne, are gust ciudat. Dar pentru 1 euro la priveliștea asta, eu zic că merită. Ghid că e mic. Democracia, mucha tecnología, el gobierno y la mente vacía. Ya diga por una bala perdida. Como contra el actual policía corrupto que contra el pueblo sexual. Ia uitați ce avem noi aici. Se vede Sagrada Familia. O priveliște minunată. Ne îndreptăm către Parcul Güell, făcut tot de Gaudi. Roxy a mai rămas un pic să filmeze, așa că ce-o fi chestia aia de acolo? Interesant. Da, priveliște e superbă de aici. Superbă. Trebuia să fi văzut bucuria pe fața Roxanei când a spus că suntem în timp. Da, n-am mai fost în întârziere. Stai pe aici, pe sus, dacă tot suntem aici. Este foarte cald. Hai să vedem și noi harta. Avem harta. Avem o hartă aici, să vedem și noi unde suntem și ce avem de făcut. Da? Asta este harta. Haideți să vedem ce facem. Și nu știu dacă observați, dar nu am ghiozdanul la mine. Prima dată când mă plimb și eu fără ghiozdan și sunt atât de liber. Deci, ce voiam să vă zic eu, într-adevăr, aparent este mult mai ușor dacă vă cumpărați bilete online, pentru că intrați foarte repede și foarte ușor. Doar scanați, nici nu contează. Pe site zice că trebuie să intri în jumătate de oră de la ora pe care ai cumpărat-o. Nu, este ora 3, da, 3:46, noi la 4 am luat. Și ne-a spus Și că ne-a după lăsat să ora intrăm. 4 putem să intrăm. Da, Și ne-a ne-a lăsat să lăsat. intrăm. Deci e foarte bine. Cumpărați-vă online mereu dacă aveți cum, dar de pe Dar de site-uri pe site oficiale. oficiale. Pentru că la Zoo din Polonia, dacă vă mai aduceți aminte, cum îi spune, ne-au dat țeapă. Dar ne-au lăsat până la urmă să intrăm, dar ne-au dat țeapă. Nu uitați să vizionați și vlogul acela pentru câteva lucruri interesante și nu doar despre animale. Uitați ce priveliște avem de aici asupra orașului și este foarte cald. Aici nu bate vântul din fericire. Mă simt cum ar fi vară, aproape ca și cum ar fi vară. Pot sta în tricou la soare. Până acum se pare că ne-am luat-o un pic contra curentului, dar este ok. Am văzut casa nu știu care pe lângă, pentru că n-am mai putut să urc până acolo, pentru că s-a activat planul genunchiul. Da, genunchiul meu care mi-a dat foarte mari... Planul roșu. Planul roșu de intervenție al genunchiului, da.
vreo 2 ani de zile mi-a dat bătăie, genunchiul m-a lăsat și acum văd că m-a luat iar. Când am început să urc niște trepte dintr-o dată, deși n-am mai avut problema asta, s-a activat. Așa că am renunțat la urcarea încă vreo 2-300 de trepte și o luăm la vale să vedem restul parcului, ce ne așteaptă. Sincer, cred că vara e foarte frumos aici, când sunt toate Uite, copaci înfloriți. florile. Da, uite, sunt aici. E iarnă și sunt copaci înfloriți. Exact, dar vă dați seama toată vara când sunt toți înfloriți, plini de papagali și de păsări Plin de oameni. și de oameni, bineînțeles, și acum e destul de plin, dar încă ai loc să respiri. Dar uite, copacii sunt înfloriți, unii dintre ei, pe semne că vine vara, primăvara. E plin de papagali în parcul ăsta. Da. Dar mai copaci de aia ștefeliți. Ăștia cei mai înalți acolo și-au Înalți făcut și cuiburi. Ai grijă. Tipicii copaci pe care am văzut prima dată în Italia când am fost în Roma. Bine, nu sunt chiar așa, ia mai bogați. Și am rămas surprins, am zis, mamă ce copaci, am rămas așa ca un copil, ce copaci mișto au ăștia. Mă, dar tare gălăgioși sunteți voi. Și cu toate astea am ajuns și în locul unde își dorea Roxy să ajungă în parcul ăsta. Eu nu voiam să vin aici. I-am spus nu vreau să mergem aici, dar ea tot a cumpărat bilete. Să vedem pentru ce am venit aici, că eu n-am nici cea mai mică idee și nici nu mi-a plăcut din ce m-am uitat și eu un pic pe internet. Văd deja Sagrada Familia, nu vreau să știu ce e vara când Barcelona e sufocată de turiști, ce-o fi acolo, ce-o fi aici de fapt. O priveliște pe care am văzut-o și de sus, probabil, și o biserică, dacă nu mă înșel. Cred că pentru asta am ajuns aici. Interesant. Nu e așa că toți vor? Vrea aici, în punctul ăsta. E cel mai în față. Da. Din punctul meu de vedere, nimic impresionant, decât căsuțele acelea două pe care le-ați văzut mai devreme. Dar priveliștea e în continuare frumoasă și de aici. Nu v-aș recomanda să veniți, cel puțin asta este opinia mea. Poate primăvara, vara e mai frumos, din punctul meu nu. Poate ea ar zice în continuare că da. Nu, sincer e prea... locul ar fi fost foarte frumos dacă nu-l făceau atât de turistic, pentru că costă foarte mult, cred că am dat 2 milioane și ceva pe bilet. Să vedem nimic, să vedem nimic. Eu n-am știut cât au costat, nici nu m-a interesat, dar am spus că nu vreau, că mi s-a părut o capcană turistică, așa, nu știu, din poze, din ce am văzut, nu m-a impresionat deloc. Este frumos, n-am ce să zic, uitați. Priveliștea este superbă, dar nu merită prețul. Adică vrei să-mi spui, dau 100 și ceva de lei, 20 ceva de euro pentru a vedea atâta, să mă înghesui cu toți la poze, să urce peste mine și să... Pentru niște bănci făcute de Gaudi și pentru 2, 3, 4, 5 lucruri, nu știu câte sunt aici, făcute tot de... Dar așa, le vezi din afară și atât. Da. Le poți vedea și din poze, sincer, pentru că sunt exact ca în poze. Sau din videoclipul nostru. Da, sau așa. Detaliile sunt impresionante și aici, nu pe măsura catedralei, dar cam atât. Mai avem și asta, această peșteră neartificială. Pare că ar fi din lut, așa pare. Dar este o piatră, o mică grotă. Și se întinde destul de... era să cad, destul de mult. Deasupra noastră se dau bătălii pentru cele mai frumoase poze la care am luptat și eu glorios și am reușit să rețin câteva minute. Ușor, nu pot să zic că îmi schimb total părerea de la pomenul la altul, dar are și lucruri frumoase parcul ăsta, nu zic nu. Chiar are și lucruri frumoase. Trebuie să vă pierdeți timpul prin el.
ca să descoperiți. Vedeți că la intrare scanați codul QR și vă descărcați aplicația parcului, care vă ajută să vă ghidați printre obiectivele pe care le are. Noi n-am făcut asta pentru că ne-am grăbit, bineînțeles, oricum nu l-am fi vizitat absolut tot, pentru că mai avem și alte lucruri de făcut, pentru că stăm doar 2 zile. Nu v-am zis chestia asta, dar da, stăm doar 2 zile. Am venit sâmbătă dimineață, plecăm duminică seară. Și am găsit și dragonul. Acesta este, în spatele lui. Asta e șarpele. Uite dragonul. Ia uite. Frumoasul dragon. Care îi curge apa din guriță. Când eram mic și eu aruncam bani în toate fântânile. Dar acum mi se pare o lipsă de... aruncat bani. De ce să arunci bani în fântână? Poluezi apa. Și nu se întâmplă nimic. Că nu e o fântână magică. Oamenii aruncă în orice fântână, văd. Câți bani erau în fontana din Trevi aruncați? Asta, uite ce frumoasă e făcută, e tot așa din pietre, lipite. Da, chiar e frumoasă. Adică uite cum stă în aer, eu nu pot să-mi imaginez cum de astea nu au căzut. Astea Plus tot zidul ăla mare, care grota aia de mai este practic făcut în formă de val. ce e asta? Șarpele ăsta? Nu știu ce, panteră, ce e? Panteră, șarpe, dragon, nu-mi dau seama. Mai de aici se vede frumos parcul. Ușor, ușor de aici, un pic ne-am schimbat părerea despre el. Nu zic că merită 100%, Banii. dar L-au făcut foarte turistic. este foarte turistic. Nu știu în casa aceea dacă se poate, văd că se intră, dar nu știu dacă este inclus în biletă, este contra cost. Mergem acum să vedem care-i treaba, dar per total e, din punctul nostru de vedere. După cum observați aici, scrie că nu conține ceva original în interior, nu are mobilă sau ceva înăuntru, deci practic nu știu de ce e înăuntru, dar scrie aici că nu are, așa că nu mai. Priveliștea, uite, stai nu la mai intrăm. geam, Da, priveliște, am stai la văzut. geam și doar vezi priveliștea Am pe văzut partea de aici, opusă. nu-i problemă. Este gratis, dar trebuie să stați la coadă. Nu, noi avem oricum timp limitat, în jumătate de oră trebuie să plecăm de aici și nu vreau să întârzi. Și mai bine păstrăm timpul Exact. pentru a mai mânca și noi ceva. Exact, că oricum nu prea am mâncat decât tacosul ăla și mecul ăla. Mâncăm abia de seară, că nu mai Cel mai avem bun timp. tacos cu ananas. Și noi am făcut o pauză pe o bancă La banca depresiei. Am numit-o banca depresiei, uitați pentru de ce. că în spatele nostru e Șoseaua aici un perete. și ne uităm la Se zi. uită la perete. Banca depresiei. Ne-am luat niște mini gogoșele la 1 euro. 5 gogo sau 6 la 1 euro. Oribile, dar bune. Neoribile, dar bune. Da. Bate vântul foarte, foarte rău. Și voiam să vă spunem că mâncarea nu e atât de scumpă aici. Cel puțin așa am văzut. Plimbându-ne prin oraș. Exact. Și acum ajungem pe una dintre cele mai faimoase străzi care este în Rambla. construcții, voiam să zic, construcții. Da. Cea mai faimoasă stradă din Barcelona, din punctul meu de vedere, și este în construcții. Pe aici, stânga-dreapta, erau numai magazine. Vezi pe ăsta? Da. Are și cal. Deci erau plini de magazine, de restaurante. Da, dar poate nu e așa toată strada, pentru că noi am Toată să fim strada e. mai încolo. Toată strada e. Că m-am uitat. Nu te uita. Mi-a apărut acum câteva zile un filmuleț în care spunea că toată strada e așa. Păi și mie Am uitat. că... Na. Uite Da. ce volum. Mare atenție când veniți vara aici, pentru că aici sunt marea majoritate a hoților. Deci foarte atenți la buzunare, ghiozdane, rucsace, tot ce aveți voi. Și mie mi-e Și frică să țin neapărat- telefonul în mână acum. Neapărat să nu vezi mulții, da? Neapărat să nu vă ieșiți pe aici Seara. seara. Pentru că aici se vând foarte multe droguri în zona aceasta. E periculos. Și sunt mulți hoți. Mulți. Foarte, foarte mulți. Acum fiind ianuarie, E nu chiar este foarte perioada, lejer. e foarte liber. Vremea e ok, dar nu sunt prea mulți turiști. Dar din aprilie, mai, ce or să fie pe aici, nu vreau să-mi Uite închipui. încă un... Ce?
Sunt foarte mulți artiști de genul. Cât o costa oare să te ia în brațe? Ia uite, o binecuvântează, mă. Noi acum ne îndreptăm către acvariu, pentru că nu se putea să nu mergem la un loc cu animale. Am ales între... Am avut timp de zoo, măcar aici. Asta voiam să zic, am ales între zoo și acvariu. Și au și pinguini. Și am preferat să vedem acvariu de data asta. Nu știu de ce, dar mi s-a părut mult mai interesant. Și să vă arăt un pic și portul. Acum ne aflăm în port și trebuie să traversăm acest pod frumos pentru a ajunge. Ia uite aici puțin street food, 5 euro, un hot dog. Îmi place foarte mult arhitectura lor. Au foarte multă istorie în oraș. La fel și arhitectura, mai ales că Gaudi își pune cuvântul în acest oraș. A făcut marea majoritate a punctelor turistice. Uitați pești prin apă, cât de liniștiți umblă. Dar arată-i pe ăștia cum se bat. E full săracii. Dar uitați pești în apă. Am ajuns la acvariu să vedem ce ne așteaptă înăuntru. Nu te aștepta la ceva prea wow, ai grijă. Pentru că am auzit și am citit review-uri că n-ar fi ceva foarte wow. Și îl terminam destul de repede, cică. Aolo. Da. Și a fost... A fost scumpuț. Parcă 20 ceva de euro de persoană. Oricum, majoritatea sunt în jur de 20 de euro de persoană. Deci, cam oriunde mergeți, cam ăsta este prețul. Tu ce tip de testoasă mai ești? Cu șenasare. Da. Ia uite. Drăguțică. Cu astea am notat noi în Maldive. Ia uitați-le. Frumoasele. Vezi cum stau Toate astea sunt meduze? Da, stau cu picioarele în sus, vezi? Wow. Că de-aia zic că upside down. Aici la dinozauri. Astea chiar sunt, da, sunt false, cred. Nu, ai crezut că sunt adevărate? Da, am crezut că sunt adevărate. Era mișto. Ce, treaptă sau ce? Ia uite-le. Măi, ele așa sunt niște creaturi drăguțe. Ia uite aici. Da. Da, foarte drăguțe. Mă-s drăguțe până nu te atacă. Și acum aici și ia uite aici pe unde ieșim. Ai curaj? Da, ce? Dacă se sparge sticla cu noi. Aici prin gura lui să înțeleg. Opa! Da. Balenică, aici era balenă. Asta era balena. Ah, ok. Aici sunt pinguinii. Și prin apă nu-i niciunul? Da, Roxy a vrut aici pentru pinguini. După cum știți, pentru pinguini a vrut. Stau și ei sus, săracii. Au un loc cam micuț din punctul meu de vedere. Nici măcar nu intră în apă. Ei bine, aici în partea asta e destul de frumos făcut, inclusiv cu sunete. Uitați, balena! Da, marea balenă albastră. Chiar interesant pentru copii, chiar e frumos. Dragă soție, unde te duci și ai grijă că te mănâncă balena? Ai grijă de Maldive? Drăguț. Uite și nisipul. Mai, chiar și-au dat interesul, să știi. Peștii aceștia am văzut și noi când am făcut snorkeling. Uite-l până alb, alb, vezi până alb de acolo. Nu. Jos, ăla-i triggerfish. A, da, uite triggerfish-ul, da. Ăsta? Ăla, de jos, ăla micuț, ăla-i triggerfish. Da. Deci nici aici nu scăpăm de triggerfish.
E destul de măricel și aveți destul de multe chestii de văzut. Eu așa îl văd. Da, să vedem atunci. Aveți ce vedeam. Ia uite-l. Uite niște lucruri. Cred că e o scoică. Dacă nu mă înșel. Și peștele ăsta micuț. Și ăla mare, buretele la acolo. Gândiți-vă să notați prin apă și să vă atingă ceva pe picior. Ceva micuț. Ca domniștea. Nu ne mișcăm noi. Se mișcă pământul cu noi. Uite pisicile de mare deasupra noastră. Da. Păcat că e puțină lumină. Uite, rechinul ăla ne atacă dacă vine spre noi, să știm. Uite, ăștia sunt aia periculoși care atacă. A, și ne învârte. Uite pisica. Uite ce albă e asta pe dedesubt. Dar rechinii nu prea se apropie de noi. Ăștia ne cam atacă. Da. Aproape atât de mare era și ăla din Maldive, care a trecut pe lângă noi. Doar că era de recil, din fericire. Că altfel nu cred că ne mai auzeam azi. Și nici nu mai vedeați logurile de acolo. Ăsta ne mănâncă. Ne mănâncă cu totul. Uitați ce dinți are. Vai. Ce să-i faci la ăsta sub apă că te face varză. Pentru chestia asta îmi place că am venit aici. Observați ceva ciudat la hotelul nostru? Vă dau mai aproape să vă dați seama. Nu au etajul 13. Că e cu ghinion 13. Ce repede am ajuns. Da. Haideți să vedem. Camera 6. 5, 9 încoace. Da. 5, e bine că nu suntem 6. Ăsta e. Deschizi tu? Ia-l cu totul. Scoate-l de acolo. Ha, să vedem și noi camera în sfârșit. Să bagi o carte la aici. Pentru... Stai că eu nu le-am cu astea, îmi pare rău. Gata, avem lumină. Să ne descălțăm. Ce bine. Uite mă, ne-au lăsat și apă și am fost de-am cumpărat noi. Da. Închide ușa. Nu s-a închis? Așa. Scuzați-ne să ne dezbrăcăm și noi. Și să vă arăt întâi camera, pentru că de obicei uităm să arătăm camera. Începem cu baia. Începem cu baia. Avem o baie. Un aurel care de-abia așteptă să intre la baie. Prosop, toaletă și un duș. Hai că e dușul bun. Dușul e bun. Nu o să fac prea mare băltoacă pe aici. Eu prezint foarte bine. M-a bătut vântul de nu mai pot. Văd că ne-au lăsat și apă. Și patul. Smoke free. Yeah, perfect. Ce se aude așa? Strada. Strada? Perfect. Suntem la nivelul 10, la etajul 10 și se aude strada. Tu dai seama dacă era mai Se aude totul. Tu dai seama dacă era mai jos? Avem balcon sau? Nu. Nu e cu balcon, nu? Doamne, dar ce se aude așa tare? E geamul deschis. Se aude foarte rău. Se vede un pic așa. Dar avem un view Un pic, dar din bunicel. seara nu prea se vede. Da. Uite așa ca să Se ne aude vedem. strada, îți dai seama? Super. Bine că ne-a pus cât mai sus. Putea și ultimul etaj, nu ne supărăm. Da. Nu v-am zis review final pentru ăsta acvariu. E drăguț, nu e foarte mare, îl faceți destul de repede. Pentru copii e foarte interesant. Ne-a plăcut foarte mult acvariul acela supra
teran în care ne-a plimbat cu liftul. Scuze, Rox. Nu e nimic, despre cameră. Așa. Deci, e ok. Dacă vreți să-l vizitați, vă plac foarte mulți Nu se pești. merită Sau n-ați banii. fost. Multe nu se merită banii. în Aici orașul totul ăsta. e foarte scump, intrările sunt foarte scumpe. Intrările sunt foarte scumpe, da, din păcate. Și cred că ne-am luat țeapă acum cu Cola Sherry. Am evitat magazinele astea așa, fără prețuri, fără astea și m-am dus într-un supermarket, Comid, sau nu Conad, nu e Conad, ceva Comid sau ceva de genul, și nu avea preț la Cola Sherry. Roxy e nebunită după Cola Sherry. Am luat-o, am zis, cât naibii să fie, dacă cola normală e 1 euro, asta a fost aproape 3 euro. Da, apa a fost 70 de cenți, deci echilibrat. Mai avem pentru astăzi să mergem la niște fântâni, niște spectacole, precum cele din București de la Unirii, dacă le știți, dar am renunțat la ele pentru că ne-a bătut destul de rău vântul, am vrut să venim neapărat la cazare, să ne odihnim picioarele, să ne odihnim și noi, pentru că suntem treji de la 3 dimineața, că am avut zbor dis de dimineață și am alergat toată ziua. Am zis, hai să ne întoarcem, lăsăm fântânile pentru altă dată, dacă mai venim în Barcelona. Dacă nu, nicio problemă, mâine mergem la una din casele lui Godi, nu? Și unde mai mergem mâine? Tu nici nu știi. Eu nu știu, nici nu vrea să-mi zică. Ne plimbăm foarte mult prin centru. Mâine să mâncăm și noi niște churros, că m-a nebunit cu churrosul. Când am fost în Malaga, mâncam churros de dimineață. La propriu aveam churros de dimineață cu ciocolată și în fiecare dimineață am mâncat churros cu ciocolată. Avem și Maldive, dar nu churros, Da. clătituțe. Clătite, da, numai pancakes am mâncat în Maldive. Sperăm să avem și noi un somn liniștit, pentru că se aude totul de afară. E ok. Se aude... O să mai ia somnul, la cât de obosit sunt, sigur mai ia somnul. Am avut o săptămână plină și la serviciu, trezit de dimineață în fiecare zi, așa că ne vedem mâine. Neața, dragilor, haideți că am urcat și la ultimul etaj să vă arătăm un pic view-ul. Aici este Roxana și aici este peisajul, împreună cu Roxana. Să focalizăm un pic. Aproape am prins și răsăritul. Avem aici o piscină în care nu putem intra pentru că nu e încălzită. Dar dacă ne-am fi trezit mai devreme, am fi prins răsăritul perfect de aici. Încă o priveliște minunată. Cred că vara e bătaie mare pe locurile astea. Dar sincer, nici nu cred că era deschis, pentru că am văzut că spunea că de la 9 deschide terasa și piscina. Deci, dacă veneam la răsărit, mare posibilitate să nu putem intra. Plus că a trebuit să punem cardul ca să urcăm la 15. Nu știam de ce nu merge. Aici pentru 15 trebuie să pui cardul, trebuie să ai acces la piscină. Nu oricine are acces la piscină, aparent, care stă aici. Nu știu cum am avut noi. Ce v-am zis eu, pot să-și ia churros azi dimineață? Churros. Am uitat să vă spunem cât a fost hotelul. Noi am plătit 130 de euro pe noapte. Am stat o singură noapte doar. 131. 131, da, cu mic dejun inclus. Ce ne-a plăcut a fost faptul că avem locările acestea. Ne-am lăsat și astăzi la locăre bagajele. Practic am economisit în jur de 20 de euro pe locăre, plus 20 de euro micul dejun, 40 de euro. Deci prețul total ar fi fost vreo 90 de euro pe noapte, dacă ar fi să scădem micul dejun și bagajele. Iar micul dejun, cum ți s-a părut? Nu prea a fost mâncare. Ai de toate, ai iaurturi. Foarte multe iaurturi, cu fructe, cu ciocolată, cu de toate. Lapte cu cereale, da. Puțină mâncare, adică ouă, niște cârnăți. O omletă, niște cârnați foarte nașpa, deci oribil, cu fasole, ca mănânc americanii. niște legume fierte și atât. Și atât, Ca și mâncare. Plus mezeluri. Chorizo, încă un salam,
șuncă de pui și de porc, cașcaval, puțină brânză, salată. Adică ai avut de unde să iei, dacă le combineai, te săturai foarte ușor. Da. Foarte... Dar așa Ne așteptam la mai mult. Plus multe sucuri. Au avut multe sucuri. Dar a fost ok. Da, Pentru chiar că ne-am am avut săturat. Și, Dulciuri. Dulciuri. Am avut patiserie, plus ați văzut din filmare churros. Churros. Nu legume, doamne, fructe, să nu mă numerez. Da, am avut ananas care a fost crud, pepene galben care a fost foarte copt. Ce ai văzut? Și cu autobuzul ăla acolo. Pe lângă autobuz ce-i mulțimea aia. Foarte multă lume. Să sperăm că nu e atât de aglomerat. Și acest bulevard seamănă puțin cu Champs-Élysées. Pe mine acolo mă duce gândul. Și să sperăm că coada aceea de oameni, acolo unde scrie Casa Batlu, că acolo mergem noi, coada aia de oameni care o vedeți că se duce până în spate, să sperăm că nu este coada de intrare, că nebunesc. Am luat bilete special de dimineață, la ora asta, ca să sperăm că nu o să fie coadă, dar aparent, na. Că nu vizitează lumea de dimineață. Ba da, e coada, nu pot să cred. Uite. Uite coada, nu pot să cred. Hai că nu e atât de aglomerat aici. O să arătăm imediat și căsuța. Zic eu îi spun că vreau română pe audio, că își face du-te mă că nu e limba noastră aici, nu o să ne dea ăștia pe română și când ajungem ce să vedeți, aveau română. Și am intrat în casă. Se aude? Deja punem acum prima audio guide să auzi ce zice. Ghidul audio ne-a îndemnat să atingem această balustradă, fiind făcută din lemn, pentru a simți suprafața surprinzător de netedă și fină și pentru a vedea cum mâna se așează natural pe ea. În interior nu există practic linii drepte. Gaudi a creat coridoare, scări și ferestre cu forme organice, inspirate din natură, pentru a face să pară că această casă respiră. Salonul principal era preferat de familia Batlo, care dă direct spre bulevard, unde proprietarii vedeau tot și erau văzuți la rândul lor, reprezentând un simbol de statut în acea epocă. Detaliul suprem al camerei este plafonul, care are formă de spirală, reprezentând un vârtej de apă. La ieșirea spre terasă, în interior, chiar în mijlocul ușii, sunt puși doi stâlpi, care par a fi puși acolo fără vreo logică și te poate face să te simți derutat. Însă Gaudi i-a folosit ca să susțină deschiderea spre terasă și în același timp să te scoată din zona de confort, deoarece, din perspectiva lui Gaudi, chiar și obstacolele sunt design. Aici noi suntem la etaj și există curți la etaj. Sincer, chiar e o capodoperă. Unele dintre cele mai geniale detalii din această casă sunt aceste orificii care au formă de branchii și erau deschise pentru a aerisi casa, fără să fie nevoie să deschizi geamul. După cum observați, culorile sticlei și faianței devin mai închise pe măsură ce urci, creând efectul de adâncime al mării. Geamurile care înconjoară casa scării seamănă cu valurile mării, mai exact, dacă te apropii și privești prin ele, efectul e ca și cum ai avea capul în apă.
Și am ajuns la churros și au churros cu Kinder Bueno și ciocolată pe care luăm noi, ciocolată și ciocolată, vanilie, dulce de leche, ciocolată, churros tradițional cu vanilie și au și câteva oferte să vă luați, de exemplu, 6 churros tradițional de ăștia și vă dau un pahar de ciocolată caldă. Cam acestea sunt prețurile când am ajuns noi. Noi o să ne luăm o bucată din aceea mare. Ca să se facă rău. Da. Să se facă puțin rău. Pentru că am mâncat deja de dimineață la micul dejun churros cu ciocolată clasici, așa că acum ne luăm doar cu ciocolată. Și ne-am luat și clasici până la urmă și frig sunt proaspeți. Că ne-am vrut să mănânc și clasic, nu doar... Deși am mâncat și la Da, restaurant. dar sunt alți și ne-am luat și unul pe care ne-l-au umplut pe loc. Nu, am crezut că ne dă din vitrină și eram, băi, de câte De alea din vitrină cred că sunt de sute de mii de ani acolo, dar... Ei îți dau din spate și ți-l umple, deci am avut noroc. Haideți să vedem cum sunt. Că frig. Da, te-a întrebat dacă vrei să spună zahăr și tu ai zis că nu. Ce, sunt mai buni? Zahăr însemnând ca ăia de dimineață, că i-au făcut așa. A fost mai bune de dimineață. Da? Sunt foarte arși. Arș? Ia. Ia să vedem crema. E bun. E bun. Nu se simte absolut deloc churrosul. Numai ciocolată. Deci churrosul ăla pe care am mâncat mai din simplu, se simte că e de la original bun de-a lor. Ăsta n-a nicio treabă. Ăsta e doar așa, să mănânci ceva dulce, să... Da, ai adică energie pe timp de tradițional acela este pe care l-am luat eu și n-am mai vrut să pun zahăr, deși cineva s-a luat de mine că n-am pus zahăr, dar de ce să mai pun zahăr când după mănânc așa ceva plin de zahăr? A fost bun și simplu și fără zahăr, să știți. Da. Recomandăm. Acolo pică apă în continuu și s-a format o baltă și acum vine metrou. Și acolo aveți harta de la metrou. Au și ei 2-3 linii amărâte. Au și ei 2-3 linii amărâte. Și vreau să vă mai arăt asta. 100 de euro dacă nu vă cumpărați bilet. Amendă. Aglomerată ca de obicei. Și acum mai iau după Roxy să mă ducă la Sephora, parcă vrea să mă ducă la minunatul topogan din Sephora. Să mergem. Nu mai mergem la Sephora. Iar nu ne-am uitat la program. Este închis duminica. Nu mi-a părea duminica că e închis, acum mi-a părut. Și m-am uitat. Chiar vreau să mă dau pe topoganul ăla. Era unul din lucrurile pe care vreau să le fac și eu în Barcelona neapărat. Toate sunt închise duminica aici. Deci Tot. aveți grijă. Absolut. Am intrat să vedem cât costă un Burger King. Să vedem comparație cu Mecu și uitați ce frumos este. Așa, classy. Am dat de niște Yes. Ferte. Hai să vedem așa, că e ăsta. Flame. Hai să luăm ăsta cel mai scump. 16 euro și ăsta cel mai ieftin. 10 euro meniu. Și suntem pe strada la Rambla, care este în construcții, cum a zis Aurel. Am crezut că este doar în partea aia, în față de tot. Dar aparent e toată strada așa. E minunată. Am văzut un hot dog. Îmi plac la nebunie străduțele de genul. Sunt superbe. Păcat de cei care locuiesc pe ele, pentru că n-au pic de lumină, dar sunt drăguțe. Parcă am mai trecut ieri, dar am ieșit de la metrou. Unde am ieșit noi de la metrou de aici? Acolo din spate sau în capătul străzii? În față de tot, ok. Ia uite clădirea asta. Și papagalii care sunt peste tot. Și toate magazinele sunt închise. Acum nu știu unde ne îndreptăm, am lăsat-o pe Roxy puțin în față, să mai filmez un pic. Nu am nicio idee pe unde merg, dar îmi plac clădirile. Chiar frumoasă arhitectura Barcelonei. Se vede că au avut istorie, artiști și multă artă aici, în oraș. Cam puțin care văd, uite, pui pentru ce vrei, pentru câine, pentru mâncare, pentru Disneyland, pentru iarbă, pentru ce vrei să-i dai bani. Aia pentru iarbă și Disneyland era cea mai tare. Și am ajuns la celebrul perete din mozaic. După cum vedeți, fiecare mozaic are câte o poză anume în el.
Interesant, nu zic nu. Cu fiecare bucățică a reușit să facă asta. Și astea ce sunt făcute noaptea, da. Pozele random ale oamenilor. Miami, I don't see this trend. Miami only. Rămășițe din Barcelona, din antichitate, alături de catedrala din Barcelona. Nu înțeleg cum arată clădirea asta și cine ar putea locui aici, în spațiul ăsta atât de îngust. Doamne! Ce ești? Depozit? Da, depozite, că altceva n-ai avea ce să faci. Sunt și apartamente, dar nu la mic, Doamne! Trebuia să mergem la niște croasanți, dar mai erau foarte puțini, în plus cu nebunii, și am ajuns la magazinul cu cookies. Ia uitați-l. Fistic și Nutella. 4,25 €, dar arată bine. Să vă arăt și magazinul ăsta de Masi. Sper să fie bunicel, că m-am umplut de dulce de la atâta cioros. Zi, mersi că n-am luat și croissant. Nu, mai că vomitam. Da. Sigur ajută ăsta, cum îi zice, să te tunzi, tunsoarea. Ajută. Uite, în continuare multe de-astea la 1 euro. Magnez la 1 Magnez la 1 euro. Și multe magazine de-astea. Oh, uite! Ia uite ce scrie acolo. Și am ajuns într-un parc care are o grădină botanică și din câte știu este gratis intrarea. Și cafeluța mea. Și și-a luat și la o cafea. Vreau și o Da. cafea mai bună. I-am îndeplinit și eu dorința lui să bea cafea, că avea poftă. Am pierdut 5 minute la cafenea. Nu contează, suntem în față cu timp, ia ce frumos e. N-ai voie. A, ei. Deci sunt practic două încăperi. Pe acolo am intrat noi. Aici este una. Toată asta doar. Și aici, vis-a-vis. Unde din nou am intrat și nu este nimic wow, adică da, sunt câteva plante și copaci. E mai interesantă clădirea în sine decât ce era înăuntru. E interesant așa. E bine că e gratis măcar, că nu prea se metea să dai bani pe asta. Și o grămadă de papagali din nou, care fac o grămadă de gălăgie și foarte mulți portocali. Nu putem să luăm și noi unul acasă, iau câte sunt, câte portocale. Și am intrat într-un altul care era un pic mai departe de celelalte două, care e foarte frumos. Oh, și o bancă. Și am venit și noi la o fântână care este în renovări. Ei! Tot orașul s-a găsit să fie în renovări când venim noi. Bine, ținând cont că este ianuarie, mai așteptam să fie renovări, ceva renovări acum, că na, să nu fie în sezonul turistic. Eu știam că dragonii scuipă foc, nu apă. Unde? Da, are bucăți de cocos. Nu mersi, nu mersi. Să te păcălească, nu? Nu mersi. Drăguț aici. Chiar îmi place. Dacă îi păcălește sau nu. Stau așa să vedem cât îi cere. Sunt tare curios. Bam, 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 așteptăm, așteptăm. Da. Și acum vedem. Doar pleacă?
Vorbește frumos de unde ești. Mă uit să văd când le dă, nu-ți băga capul acolo. Hai să vedem cât le cere. Da. E frumos aici, mă prefac că vorbesc cu voi, doar să văd cât le ia. Uite, ai dat un ban. Au scăpat ieftin. Cred că ai dat 1 euro sau de, au scăpat ieftin. Deci aveți grijă la schemuri de genul. Pentru că pur și simplu vor doar să vă țepuiască la mișto că-s gratis, după aia vă iau la vorbă că uite de unde ești, frumos, nu știu ce, și vă ia banii. A scăpat ieftin aia cu 1 euro doar. De data asta am fost la Burger King, n-am mai fost la Mac să mâncăm, că nu mai avea rost, adică eram deja sătui și am luat și o înghețată care a fost oribilă, cu Dubai style, mă rog, oribilă. Da, și acum să ne pregătim să mergem la cazare, ca să ne luăm bagaje, să mergem la aeroport. Gata și vacanța aceasta miroase rău. Da. Miroase rău. Deci e ceva peste tot. Și voiam să vă zicem că cel mai bine ar fi să veniți când nu este sezonul acela minune, adică vara. Este jale, pe lângă faptul că este foarte cald, este și plin de turiști și de toate. Da, Prețurile acum a sunt fost mult mai ridicate în vară. Da, deci la mâncare efectiv este totul foarte ok, în sensul că Este ok față de orice ați vrea să mâncați este mult mai ieftin decât ne-am fi imaginat noi. Noi ne așteptam că o să fie mult mai scump. jale aici, dar Fiind Barcelona, a fost foarte ok. dar chiar găsești prețuri ok și la restaurante. Noi nu prea am avut timp pentru că astăzi am stat și am luat la pas orașul mai mult să ne bucurăm și noi de el. Și n-am avut timp, nu prea avem de obicei timp să stăm la restaurant pentru că știți, pierdeți foarte mult timp. Dar la ce ne-am uitat întreagă, prețurile sunt ok. Acum nu știu dacă dau și ei țepe sau nu, dar Nu, trebuie e să vă ok, a documentați. fost atât ok cât și a fost ok mâncarea cât și faptul cu hoții, că nu prea au fost, adică ce puțin nu am văzut și am văzut câțiva, au fost mulți și unii care vindeau și ținând alte cont de chestii. ceea ce credeai tu că o să fie, a fost foarte ok, asta încerc să spun. Da, mult mai Deci ok. nici nu mă așteptam să fie atât de liniștit acest orășel. De aceea vă recomandăm imediat cum vedeți că este vreme din aceasta cu 15-16 grade, veniți, că e foarte ok. Atât orașul cât și vremea și tot. O kadar bura bile büyük kalıyor mesela. İstanbul'un yanında bana bura çok küçük geliyor. Yani maksimum Am aterizat! No! Uitați unde am aterizat! Și cam asta a fost călătoria noastră în Barcelona. Am aterizat pe zăpadă, mai rău decât în cea din Maldive. Să nu aluneci! Să nu alunecăm, da? Sperăm că v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și de abonare și până data viitoare. Vă pupăm!